Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la primul tutorial nostru, unde o să vă arăt ce face omul când e singur acasă. În primul rând, omul când e singur acasă, de exemplu eu când e singur acasă, eu scriu așa. Și intrăm pe un big. Și acum, oameni buni, un om când e singur acasă se uită la un big și își dă laba. No. Hai să dăm pe un de exemplu. Hai că nu mai dăm pe un. No, vezi, asta face un om când e singur. Sau altceva. Un om când este singur acasă. Ce face? Intră pe Facebook. No, cam asta. În tutorialul ăsta n-am voie să însuri de însuri în pula mea. Da, în fine. Uite, pula mea, ce pula mea ăsta cu Counter-Strike. Toată lumea Counter-Strike se joacă. Când mi-a venit o cerere de la cine asta, nu știu ce accept. Dacă mi-a scris judocanii din vest. Hai să le scriu ceva, știi? Pula mea. Mă bine, am să ieșim de pe Facebook și... Oameni buni. Dumneavoastră ce ați face dacă era singur acasă? Dacă vă place, nu, atât. Dacă vă place să dați un like. Dacă nu vă place, dați un dislike. Da, eu zic să dați un like. Și cam atât a fost. Și vă aștept la al doilea tutorial.